Bun, păi, hai să intrăm direct în subiect. În lumea AI, toată lumea pare obsedată de viteză. Știi? Cât de repede poate genera un model un răspuns? Câte token-uri pe secundă? Da, e metrica principală, exact. Dar azi ne uităm la o analiză super interesantă de la Dylan Patel de la SemiAnalysis, care vorbește despre ceva ce majoritatea ignorăm. Nu cât costă un model AI să vorbească, ci cât îl costă să asculte și să gândească. Asta e o perspectivă excelentă. Se pare că aici se ascund niște costuri uriașe și o bătălie tehnologică absolut fascinantă. E perfect spus. Ne-am concentrat atât de mult pe produsul final, știm, pe textul generat, încât am uitat de tot procesul din spate. Iar ascultarea, cum ai numit-o tu, procesarea contextului inițial, devine, în anumite aplicații, partea cea mai scumpă. Deci nu e doar un detaliu tehnic? Deloc. E o problemă economică, vorbim de zeci de miliarde de dolari. Exact asta vrem să deslușim azi. O să intrăm puțin în anatomia costurilor de rulare a unui model AI, vom face distincția clară între faza de preumplere și cea de decodare. Două concepte cheie. Da, și o să explicăm pe înțelesul tuturor ce e acest faimos Cascade V de care tot auzim. Și, cel mai important, vom analiza cum un gigant ca Nvidia nu stă pe loc, ci încearcă să construiască un nou avantaj competitiv, un nou moat, cum mi se spune, exact în acest domeniu. Păi hai să o luăm de la bază. Când trimitem o cerere către un model, să zicem GPT-4, procesul de generare a răspunsului, numit tehnic inferență, nu e un bloc monolitic. Ok. Are două etape foarte, foarte distincte. Prima e preumplerea sau prefill. Aici modelul ia tot ce i-am dat, promptul, documentele, poate istoricul conversației și le procesează pe toate deodată. Deci e momentul în care citește totul. Exact. Își formează o înțelegere a contextului. Și își încarcă, practic, memoria de lucru cu tot ce trebuie să știe înainte să scrie primul cuvânt. Și a doua etapă. A doua etapă este decodarea, decoding. Asta e partea pe care o vedem noi, generarea răspunsului, token cu token, cuvânt cu cuvânt. Aha. Acum aici lucrurile devin puțin contraintuitive. Sursa ne oferă niște cifre de referință, așa ca ordin de mărime. Costul procesării 1.000.000 de tokeni în faza de preumplere e în jur de $3. $3, ok. Costul generării 1.000.000 de tokeni în faza de decodare e de aproximativ $10. Stai puțin, asta e chiar ciudat la prima vedere. Adică toată lumea, și eu recunosc, aș fi presupus că generarea textului, creația efectivă, e partea cea mai grea și mai scumpă. Normal, așa pare. Cifrele astea spun că e de peste 3 ori mai scump să generezi un cuvânt decât să procesezi unul din context. Atunci, de ce am zis la început că ascultarea poate fi mai scumpă? Pentru că totul, absolut totul, depinde de raportul dintre context și răspuns. Adică, Dacă pui o întrebare simplă de 10 cuvinte și primești un eseu de 500 de cuvinte, evident că faza de decodare va domina costul total. Dar gândește-te la noile aplicații care apar. Sursa dă un exemplu perfect. Un agent de programare autonom. da, Să zicem că îi cer să refactorizeze o componentă dintr-o bază de cod uriașă cu sute de fișiere. și cred că oricine a folosit un asistent de programare a simțit asta. Ai momente când pur și simplu stă și gândește, minute în șir, fără să scrie o linie de cod. Acum încep să înțeleg de ce. Își reconstruiește constant contextul. Exact. Agentul acela trebuie să citească poate 10.000 de linii de cod ca să înțeleagă dependențele. Apoi, pe măsură ce lucrează, sare de la un fișier la altul. Deci nu e un proces liniar. Deloc, deschide fișierul A, îl citește, apoi deschide fișierul B ca să verifice o funcție, apoi revine la fișierul A. De fiecare dată când schimbă contextul chiar și parțial, trebuie să refacă acest proces de preumplere. Și asta costă. Enorm! Într-o sesiune de lucru de câteva ore, el poate genera doar câteva sute de linii de cod nou, adică decodare, dar are procesat milioane și milioane de tokeni de context, adică preumplere. Și chiar dacă preumplerea e mai ieftină per token, volumul e atât de copleșitor încât ajunge să reprezinte 90% sau chiar mai mult din costul total.
Incredibil. Deci, costul nu stă în scris, ci în recitit. Asta schimbă complet perspectiva. Mă gândesc și la alte domenii. Un avocat care cere unui AI să analizeze, 10 contracte de 50 de pagini fiecare ca să găsească o singură clauză. Exemplu perfect. Volumul de preumplere e gigantic, iar răspunsul, decodarea, e foarte scurt. Costul real stă în asimilarea cunoștințelor, nu în articularea concluziei. Și această realizare, bănuiesc, zguduie piața. Pentru că optimizarea pentru decodare rapidă și optimizarea pentru preumplere eficientă, Sunt două probleme tehnice complet diferite. care necesită soluții hardware și software diferite. Exact. Ok, deci costul ăsta de preumplere e un gigant ascuns. Asta mă face să mă întreb ce se întâmplă de fapt sub capotă. Ce anume face procesul ăsta atât de costisitor? Presupun că aici intră în joc faimosul KV. Aici intrăm în miezul problemei. Hai să încercăm să-l explicăm ca și cum am vorbit cu un manager. Știi, cineva care nu are un background în arhitectură hardware, dar trebuie să înțeleagă implicațiile economice. Absolut. Cache KV sună tehnic, dar cea mai bună analogie e că funcționează ca memoria pe termen scurt a modelului, pentru conversația curentă. O memorie de lucru. Da. Când modelul face preumplerea, nu salvează textul undeva ca într-un fișier Word. În schimb, el procesează textul și extrage esența relațiilor dintre cuvinte și concepte, sub forma unor seturi de numere, niște vectori matematici. Și ăștia sunt cheile și valorile, cache și V. Exact. Keys și values. Acest set de chei și valori este cache-ul KV. Deci, e ca un fel de rezumat matematic, o hartă a contextului. Când vrea să genereze următorul cuvânt, se uită la harta asta ca să se asigure că rămâne coerent, relevant. Fără ea, ar uita instantaneu ce ai spus. Da, este o parte esențială a mecanismului de atenție care stă la baza acestor modele. Dar aici apare problema fundamentală, problema de $1 trilion. În arhitectura standard, această memorie pe termen scurt e extrem de fragilă și ineficientă. Ce vrei să spui prin fragilă? Adică se poate strica? Nu, în sensul fizic, ci în sensul că este, prin design, de unică folosință. A, Să revenim la agentul de programare. Când analizează fișierul A, GPU-ul muncește din greu să calculeze cache-ul KV pentru fișierul ăla. acum, agentul trebuie să verifice ceva în fișierul B. În mod tradițional, pentru a face loc noului context, trebuie să arunce la gunoi întregul cache KV al fișierului A. Pur și simplu îl șterge. Apoi calculează de la zero cache-ul pentru fișierul B. Și când se întoarce la fișierul A? Ghici ce? Trebuie să o ia de la capăt, să recalculeze tot cache-ul pe care tocmai l-a aruncat. E incredibil de ineficient. E ca și cum ai angajat cel mai rapid cititor din lume, dar de fiecare dată când întoarce pagina, îl lovește amnezia și trebuie să recitească toată cartea de la început. Analogia e perfectă. O risipă enormă de timp și de resurse de calcul. Asta explică de ce un agent care lucrează 9 ore la o sarcină, cum menționa sursa, consumă de fapt resurse pentru sute de ore de calcul repetitiv. Asta e imaginea. Nu e vorba că uită, ci că arhitectura însăși și-l forțează să șteargă totul și să o ia de la capăt. Este o ineficiență by design care n-a contat atât de mult când contextele erau mici. Dar acum devine catastrofală din punct de vedere economic. Ok, dacă problema asta e atât de mare, mă aștept ca liderul pieței, Nvidia, să aibă un plan. Dar mă surprinde că nu e vorba doar de a lansa un nou GPU și mai rapid. Pare că se întâmplă ceva mult mai subtil aici. Aici analiza lui Patel devine cu adevărat interesantă. Strategia Nvidia e pe două fronturi, hardware și software. Și arată mentalitatea unui lider de piață care este, așa cum spune sursa, paranoic. Doar paranoicii supraviețuiesc, cum spunea Andy Grove de la Intel. Sună familiar. Hai să o luăm pe rând. Care e planul pe hardware? Pe partea de hardware, Nvidia nu mai mizează totul pe un singur cal de bătaie. Au realizat că piața e suficient de matură pentru specializare. Așa că au anunțat un chip complet nou, numit CPX. CPX. Acesta nu este un GPU de uz general. E un chip de siliciu proiectat cu un singur scop:
să facă preumplerea și calculul cache-ului KV cât mai eficient posibil. Deci e o recunoaștere a problemei. E o recunoaștere clară că sarcina asta e atât de distinctă și de importantă economic, încât merită propriul hardware specializat. Fascinant. Practic decupe o bucată din procesul de inferență și construiesc un motor dedicat. Și, din ce înțeleg, ăsta e doar unul dintre motoare. Au GPU-urile clasice, au achiziționat de fapt o companie Groq, care face chipuri ultra rapide pentru decodare. Cele mai rapide din lume, da? Iar acum adaugă CPX pentru preumplere, își construiesc un portofoliu de unelte specializate. Exact. Este o mișcare defensivă, extrem de inteligentă. Nvidia nu știe și nimeni nu știe cum vor arăta modelele AI de peste 5 ani. Vor avea nevoie de ferestre de context de 1 miliard de tokeni? Atunci CPX va fi esențial. Sau, poate modelele vor deveni agenți super rapizi. Și atunci tehnologia Groq va domina. Sau poate vor continua să fie un amestec de sarcini și atunci GPU-urile generale rămân relevante. Creând acest portofoliu, ei pariază pe toate scenariile posibile. Indiferent în ce direcție o ia piața, ei vor avea cea mai bună soluție hardware. E o strategie de acoperire a riscurilor. Foarte inteligent. Dar ai menționat și un front software. Aici cred că se ascunde adevărata genialitate a strategiei. Fără îndoială. Hardware-ul rezolvă o parte a problemei, dar adevărata inovație care atacă direct ineficiența economică este software. Nvidia dezvoltă activ unelte open source, printre care și un manager de cache KV. Un manager de cache? Da, e un strat software care orchestrează inteligent unde e stocată și cum e refolosită această memorie pe termen scurt. Deci în loc să arunce la gunoi cache-ul de fiecare dată, ce face managerul ăsta cu el? Îl gestionează inteligent. De exemplu, când agentul nostru trece de la fișierul A la fișierul B, în loc să șteargă cache-ul pentru A, managerul îl poate pagina, adică îl poate muta rapid din memoria ultra-rapidă a GPU-ului pe un SSD. Care e mai lent, dar mult mai spațios. Și mai ieftin. Iar când agentul se întoarce la fișierul A, managerul face operațiunea inversă, reîncarcă cache-ul deja calculat de pe SSD înapoi în memoria GPU-ului. Asta schimbă totul. Elimină complet munca repetitivă și costisitoare. E ca și cum cititorul nostru amnezic ar primi brusc un carnețel. Când schimbă pagina, își notează ideile principale și, când revine, doar aruncă o privire pe notițe. Impactul asupra costurilor e dramatic. Vorbim de reduceri de costuri de un ordin de mărime pentru aplicațiile potrivite. Și aici vedem noul moat, noul avantaj competitiv al Nvidia. Deci nu mai vorba doar de CUDA. Nu, avantajul se mută mai sus, la aceste straturi software de orchestrare. Nu e vorba de programarea nucleelor GPU, ci de gestionarea inteligentă a fluxului de date între diferite tipuri de memorie și stocare, pentru a rezolva o problemă economică concretă. Și faptul că fac acest manager de cache open source e o mișcare de maestru. Nu mai e vorba de a-i bloca pe toți în ecosistemul lor, ci de a construi infrastructura, șoselele software, pe care vor rula toți. Iar ei, desigur, dețin și vând cele mai bune stații de alimentare, chipurile. Creează un standard de facto. E o strategie clasică de platformă executată impecabil. Ok, hai să tragem linie și să rezumăm. Conversația despre performanța AI se maturizează. Trecem de la obsesia pentru viteză brută la o înțelegere mult mai nuanțată a costurilor. A costurilor operaționale, da. Am văzut că procesarea contextului, preumplerea, poate fi, contraintuitiv, mult mai costisitoare, iar gestionarea eficientă a memoriei pe termen scurt a modelelor, acest cache KV, a devenit o problemă centrală. Da, și concluzia principală este că Nvidia, acționând ca un lider de piață paranoic și inteligent, își diversifică portofoliul. Combinația de GPU-uri generale, chipuri specializate pentru preumplere ca ChipX și pentru decodare rapidă prin Groq, toate orchestrate de un strat software, e o strategie formidabilă. Menită să le asigure dominația pentru anii ce vor urma. Indiferent de direcția în care va evolua cercetarea în AI. Și asta ne lasă cu un gând provocator pentru viitor. Dacă gestionarea memoriei contextuale devine la fel de importantă, dacă nu chiar mai importantă, decât viteza brută de calcul, ce noi oportunități apar? Nu vorbim doar de producători de chipuri. Exact, ar putea apărea o întreagă industrie de logistică a memoriei AI, companii specializate în software care vând, practic,
memorie persistentă pentru modele AI ca un serviciu cloud. Sau poate noi tipuri de baze de date optimizate nu pentru tabele, ci pentru stocarea și interogarea ultra-rapidă a acestor cașuri Kiwi. Clar, bătălia pentru reducerea costurilor abia a început și s-ar putea să creeze campioni în domenii la care nici nu ne gândim azi.